Absolvenții instituțiilor de învățământ în vârstă de minimum 16 ani pot beneficia de o indemnizație de șomaj în cuantum de 250 de lei pe lună pentru o perioadă de 6 luni. Aceștia trebuie să se înregistreze la Agenția pentru Ocuparea Forței de Muncă, pe raza căreia își au domiciliul, în termen de 60 de zile calendaristice de la data absolvirii, ca persoană în căutarea unui loc de muncă. Suntem încă în perioada în care primim dosare pentru absolvenții promoțiilor 2020 pentru cei care doresc să beneficieze de prevederile legii 76 cu modificările și completările ulterioare. Absolvenții de liceu au 60 de zile de la absolvire, absolvenții de învățământ profesional și învățământ superior au 60 de zile de la promovarea ultimului examen de absolvire, respectiv licență. După cele 60 de zile, aceștia pot beneficia de facilitățile prevăzute de lege. Ele sunt compuse din eventuala indemnizație de șomaj, primele de angajare, prime de instalare, prime de angajare la distanțe de peste 50 de kilometri. Dar toate se pot obține numai dacă persoanele respective sunt în evidență agenției de ocupare. Deci invităm absolvenții care doresc să vină să fie luați în evidență pentru ca ulterior să beneficieze de legislația în vigoare.